Sub pământ stând de veacuri, afundat în rutină, în sortare de suflete, în arderea lor, observase Satan că tot mai mulți se închină zeului celui rău, zeului creator. Hotărâse din nou Lucifer să devină, cum fusese cândva, tânăr, zvelt și frumos, să-i ajute pe oameni, să emane lumină, în icoane să stea, precum stă și Hristos. Încercă ca să vadă care este motivul, că mulți oameni mai cred în Dumnezeul astral, cred în Cel ce a încercat să distrugă omenirea cu cutremure, boli, cu potopul global. A venit la o școală, undeva la Ciocana, în costum, la cravată, om de la minister, chiar la lecția de știință intrase și în ultima bancă se așeză Lucifer. Profesoara era o femeie bătrână, căci cei tineri nu stau la salariu în mizer. Profesoara cerea să se învețe știința doar din cărți de știință de la minister. Nu priviți pe YouTube felurite canale, căci minciunilor astea este greu să reziști. Învățați doar din carte, căci pe Discovery Channel sunt doar fake-uri făcute de masoni sataniști. Îi citi Lucifer gândurile bătrânei. Dacă iau azi salariu, poate că reușesc să-mi cumpăr pantofi. La căldură factura din următorul salariu sper că am să o plătesc. Lucifer a înțeles că a ajuns în Moldova, țară ruptă de țară, afundată în necaz, țara în care mereu s-au furat miliarde, și lui lacrimi și roaie i-au curs pe obraz. Necăjiți și săraci sunt, n-au ieșire la mare, dar de ce așa tare e pedepsit Dumnezeu? Oare nu dau ei bani și aduc focul haric? Credincioși sunt și nu pot să-i ajut nici chiar eu. Au umplut cu biserici toată mica lor țară, despre care știință cu ei mai poți vorbi? Mă întorc iar în iad, trăiți cum vă e mintea, peste vreo 1000 de ani poate voi reveni.